Consiliul Național de Coordonare al PNL s-a întrunit sâmbătă pentru a stabili calendarul alegerilor interne și modificările la statutul partidului. Congresul a fost stabilit pentru data de 17 iunie. Convenția Națională a Partidului Național Liberal a fost convocată pentru data de 17 iunie la București, a decis sâmbătă Consiliul Național de Coordonare al PNL. Sâmbătă, Consiliul Național de Coordonare al Partidului Național Liberal a luat câteva decizii extrem de importante pentru partidul nostru și pentru evoluția partidului în perioada imediat următoare. Ce rând am decis să modificăm statutul și regulamentul de organizare al partidului, astfel încât el să corespundă realității politice a anului 2017. De asemenea, am decis validarea Comisiei de Organizare a Alegerilor, alegeri care vor avea loc până pe data de 2 mai la nivel județean, și când spun județean mă refer la organizațiile comunale, orășenești, organizația municipală, respectiv Consiliul de Coordonare Județean, respectiv data de 17 iunie, data la care se va organiza congresul în care vom alege noul președinte al Partidului Național Liberal. După congres, în termenul statutar de 2 săptămâni, se va întruni Consiliul Național de Coordonare, Consiliul care va alege membrilor biroului executiv, respectiv al biroului politic național. Structura de conducere, într-un cuvânt, a Partidului Național Liberal. Tot sâmbătă s-a aprobat componența Comisiei pentru Organizarea Alegerilor Interne, din care face parte și Lucian Bode. De asemenea, a fost votată componența Comisiei de Modificare a Statutului PNL, în componența căreia au intrat europarlamentarul Daniel Buda, originar din Păușa, și Răzvan Prișcă, deputat de Prahova, care și-a deschis cabinet parlamentar la Zalău.